Salut, sunt Paul de la tutorialevideo.info și bine ați venit la tutorialul Java cu numărul 12. În tutorialele trecute v-am tot arătat cum se lucrează cu instrucțiunea if, iar în acest tutorial vă voi arăta, în cazul în care am avea de testat mai multe condiții, cum se poate face să ne reducem numărul de linii folosind o instrucțiune puțin mai complexă care se numește instrucțiunea switch, dar care face același lucru ca și if, însă este foarte folositoare în cazul în care avem mai multe cazuri de testat. Bun. Deci să luăm un exemplu oarecare, să spunem că avem o variabilă integer punctaj și am scris și punctaj și vom atribui acestei valori, acestei variabile o valoare, să spunem 3. Bun, să spunem în cazul în care avem o echipă de fotbal și punctajul este 3, atunci echipa a câștigat. Dacă punctajul este 1, atunci echipa a făcut egal. Dacă punctajul este 0, normal echipa a pierdut. Bun, dacă am folosit if, instrucțiunea if, ar trebui să scriem ceva de genul if punctaj egal cu 0, atunci system punct out punct print line și așa mai departe, echipa a fost învinsă, echipă învinsă, else punctaj egal cu și așa mai departe, punctaj egal cu 1 sau egal cu 3. Bun, vedeți, am avea foarte mult de scris. Bun, pentru a evita acest lucru, vom folosi, așa cum am spus, instrucțiunea switch. Și aceasta are următoarea sintaxă. Scriem switch, iar instrucțiunea noastră se va baza pe valorile variabilei punctaj. Și dar avem switch punctaj. Iau acoladele. Și acum avem, între cele două acolade, avem corpul instrucțiunii switch. Și în corpul acestei instrucțiuni avem ceva de genul case, adică cazul, ca să spunem, case 1 și două puncte. Deci ce se întâmplă în acest caz, în case 1, avem cazul în care variabila noastră punctaj ia valoarea 1. În cazul în care variabila punctaj ia valoarea 1, va executa următoarea instrucțiune. Haideți să scriem system.out.println și să scriem dacă este 1, echipa a făcut egal. După ce am scris această instrucțiune, avem nevoie de break. Ce este acest break? În cazul în care valoarea noastră are, variabila noastră are într-adevăr valoarea 1, va executa această instrucțiune și apoi nu mai este nevoie ca să continue cu restul case-urilor, pentru că aici urmează un alt case, astfel că intervine această instrucțiune break, care îi spune programului să se oprească și să iasă din instrucțiunea switch, urmând să continue cu ce este mai departe în program. Nu o să insist asupra acestei instrucțiuni, deocamdată asigurați-vă că este acolo această instrucțiune break. Urmează case 2, în cazul în care punctaj ia valoarea 2, să scriem system.out.println, chiar dacă nu are sens, haideți să zicem echipa a fost învinsă. La fel avem și în cazul acesta instrucțiunea break, dacă variabila noastră are valoarea 2, nu mai are rost să meargă la case 3. Și haideți să facem și acest case 3, din nou cu un system.out.println. Este foarte ușor să observați cu ajutorul acestei instrucțiuni system.out.println ce se întâmplă pentru a vedea exact funcționalitatea instrucțiunii de față. Și aici spunem echipa a câștigat. Bun, ce facem însă în cazul în care, să zicem că aici în loc de punctaj egal cu 3, am avea punctaj egal cu 5 sau egal cu 0 sau egal cu orice altă valoare decât 1, 2 sau 3. E bine, în cazul acesta intervine instrucțiunea default.
Și ce face această instrucțiune default? Exact ce v-am zis, în cazul în care programul nu găsește niciuna dintre valori, are instrucțiunea proprie system.out.println și aici este instrucțiunea care va apărea în cazul în care valoarea noastră are o valoare diferită decât 1, 2 sau 3 și spunem echipa nu a făcut nimic. Normal că și în cazul acesta avem nevoie de break. Bun, deci ce am făcut până acum? Am declarat această variabilă de tip întreg punctaj și i-am atribuit o valoare, valoarea 3. Și folosim în continuare instrucțiunea switch, care se bazează pe valoarea variabilei punctaj, pentru a merge pe ramura case 1, pe ramura case 2, pe ramura case 3 sau pe ramura default. Am uitat să scriem break-ul la case 3. Ok. Ce înseamnă această ramură case 1? În cazul în care variabila punctaj are valoarea 1, atunci se va executa această instrucțiune și ne va apărea mesajul echipa a făcut egal. Dacă se execută această instrucțiune, apoi se trece la instrucțiunea break și se iese din switch și continuă cu programul. Dacă nu, programul caută pentru partea case 2. Dacă are valoarea 2, va executa această instrucțiune și apoi face instrucțiunea break. Dacă nu, merge mai departe pe case 3. Dacă nu are nici variabila 3, va merge pe ramura default și ne va apărea mesajul corespunzător. Haideți să testăm așadar acest program. După cum am declarat la început, avem variabila punctaj este egal cu 3, astfel că în cazul nostru va merge la case 3 și va afișa mesajul echipa a câștigat. Exact acest lucru se afișează aici. Haideți să schimbăm pentru punctaj egal cu 1. A trebuit să avem echipa a făcut egal, exact. Și dacă scriem punctaj egal cu 5, nu avem nici 1, nici 2, nici 3 și va merge pe ramura default. Pentru punctaj egal cu 5, rulăm programul, echipa nu a făcut nimic, acest lucru ar trebui să obținem. Exact, echipa nu a făcut nimic, deci se vede cum programul a mers pe ramura default. Cam aceasta este baza în ceea ce privește instrucțiunea switch. După cum vă spuneam, instrucțiunea aceasta ne ajută să salvăm foarte mult timp și foarte mult spațiu, pentru că dacă nu am fi avut această instrucțiune, ar fi trebuit să folosim mai multe instrucțiuni if și astfel am fi pierdut timp. Cam asta este așadar cu switch-ul. Vă mulțumesc pentru că ați urmărit acest tutorial și ne vedem la tutorialul următor.